Ei, salutare, meu, sunt Denis și bine v-am găsit la un episod. Astăzi este vorba despre un story time. Practic, am făcut accident. Am făcut accident în noiembrie anul trecut și aș vrea să știți de ce trebuie să învățăm să fim mai buni, pentru că nu mi se pare corect ceea ce mi s-a întâmplat mie. Probabil dacă era un om mai credul sau nu avea prieteni să vorbească despre chestia asta, pica în plasă. Deci, hai să trecem la story time. Dar mai întâi vreau să știți de ce n-am mai postat și ce o să se întâmple cu canalul. Practic, am dat seama că nu pot să postez foarte regulat și mi-a foarte mult la editat, adică încerc să editez să fie super ok. De exemplu, ultimul video cu ce am mâncat am filmat undeva la 40 de ore, 40 de minute și da, a ieșit doar 12 minute din el sau ceva de genul. Am iau cam o zi de editat, filmat, cam o zi ia să fac toată treaba asta și ca să postez în avans trebuie să filmez mai multe chestii, necesită și mai mulți bani, în fine, astea nu sunt scuze, dar tot o să postez, o să-mi iau un PC nou și o să încep să fac live stream cu diferite jocuri, ne disăm pe acolo, nu trebuie neapărat să fie jocuri, dar ne uităm și la fel și fel de video sau ceva fun. Ceva super spontan și nu-mi necesită decât calculatorul și atât. Deci ce s-a întâmplat? Practic am fost la Ikea, am fost cu un prieten să mâncăm la Ikea și ne-am mai uitat pe aici pe acolo, ne-am comandat ceva de mâncare și na, ca orice ieșeală. După ce am terminat de mâncat am zis să mergem altundeva, mașina era în parcare și parcarea era în subteran. Asfaltul era pavat, așa, nu știu cum să zic sincer, adică dacă era ud alunecai oricum și nu știu dacă ploua atunci, însă eu mi-am băgat o piesă șmecheră rău de tot, da, deci mi-am dat drumul la muzică și merg ușor, ușor, cred că o să vă pun și acum o poză unde s-a întâmplat exact incidentul, dacă este pe Google Maps sau nu. Bine, sincer, eu aveam 20 de mile pe 5, deci aveam ceva de genul sau 15 mile. Era cu mult pes. Conduceam ce conduceam, înainte să ies din parcare, îmi iese din partea stângă dita mai Mercedes van. Practic am intrat cu partea stângă a mașinii, partea asta, și el a venit cu partea dreaptă, deci ne-am ciocnit așa pe colț, să zic. O să vă pun niște imagini să vedeți daunele și tipul era polonez, by the way. Eu, faza funny era că nici nu aveam permis englezesc și după un an trebuie să îți faci permis englezesc. Este un Mercedes Vito și îmi taie calea. Evident că era acel perete, probabil nu a văzut omul, însă tot trebuie să ieși ușor, ușor dacă ai van sau un vehicul mult mai mare, părerea mea. Adică eu și cu mașina mea Polo, cu buburuza asta, tot. Dacă n-am viziune, frate, nu mă bag, ești nebun, de ce să risc? Adică eu efectiv ies din mașină și mă uit decât să mă bag așa, adică chiar mă pun pe parbriz, mă pun pe volan ca să văd cum trebuie bine, altfel eu nu mă bag. Aici în Anglia e super horror, adică oamenii nu dau jos gardurile pline de crăci și iarbă și ce pe acolo, doar ca să arate frumos. Adică ok, înțeleg, arată frumos, arată îngrijit, însă la situații de astea care pot pune viața în pericol, eu zic că trebuie să eliminate gardurile de genul. În vehiculul respectiv erau două persoane, era șoferul și soția șoferului, cred. Mi-a spus șoferul că ei mergeau să ia venit la Ikea să-și cumpere niște vopsea, să facă office-uri sau avea fel și fel de proiecte prin toată Anglia, deci oricum Mercedes-ul ăla costa undeva la 20.000, 30.000, cred că părea și nou, nu părea al firmei, l-a luat special ca să călătorească prin Anglia să facă proiectele astea și clar avea mai mulți bani ca mine. Sau nu plătea chirie, deci dacă nu plătești chirie în Anglia poți să te consideri bogat, pentru că 500 de lire, uite așa-ți plec. A fost un mare șoc pentru mine, bineînțeles, și evident că și omul ăla mi-a zis că n-a avut accident vreodată, însă nu prea cred, sincer. Cred că am mai avut cum părea așa. Părea, oarecum părea prost, părea deștept în același timp, era așa super viclean, părerea mea. Da, și mă dau jos din mașină, prietenul meu în stânga șocat acolo, o să-l vedeți în imaginea aia că era acolo, săracul nici nu știa ce se întâmplă, nici eu nu știa ce se întâmplă. Am văzut că deci eu am făcut ce a făcut și ăla. M-am dat jos, s-a dat la jos, m-am dat și eu. A început ăla să facă niște poze pe acolo. Am început și eu să fac poze, pe ce doar tu faci. Adică chiar habar nu aveam cum să reacționez, ce să fac, cum să sun, cât am de plătit. O să vedeți și mai încolo să vă spun cât aveam de plătit. Da, bun, am luat pozele, sun pe ce contacte am, ca să sun pe un prieten vechi, sun pe nu știu cine, ca să zică ce să fac. Ziceam și lui Mula, băi, nu știu cum să
procedează, mai eram și cât de cât, eram și în Anglia, probabil în România e mai diferit, însă na, aici trebuie să sun poliția și dacă nu vine poliția trebuie să sun la asigurare. Omul respectiv a zis să chemăm poliția sau a sunat el, nu mai țin minte exact, că s-a întâmplat în noiembrie, repet, nu acum. Da, am sunat la poliție, îmi răspunde o polițist, spun că am avut un accident aici în parcare la Ikea, că a urcit în pit, adică cum să faci accident în parcare, adică e bine că a fost în parcare și n-a fost altundeva, dacă ai ideea. Și îmi spune că, băi, sunt vătămări sau ceva de genul, nu sunt frat. Bun, păi dacă nu sunt vătămări, atunci rezolvați cumva cu, gen, faceți amiabile sau sunați, gen, oricum trebuie să înștiințați asigur. Mie mi-era frică să spun așa de la asigurare treaba asta, pentru că tot accidentul ăsta pentru 5 ani te urmărește, adică îți crește asigurarea la mașină. Ținând cont că eu în anul ăla, în anul respectiv, deci aveam din martie anul trecut, am avut asigurare pe un an, din martie anul trecut și până martie anul ăsta, adică plăteam pe lună, nu pe un an, că nu aveam atâția bani, să dau pe, și pe mașină și pe asigurare, deci asigurarea, dacă vă vine să credeți, într-un an de zile, am plătit 2700 de lire, da. Plus combustibilul, tot 1300, ceva de genul. Deci eu am plătit 4000 de lire, numai așa, gen pe nimic, nu mi-a luat nimic de bani. Decât gen ceva, așa să zic, nu fizic, nu mi-a luat ceva care să fie al meu, adică nu știu cum, nici nu știu cum să duc banii ăștia. 4000 de lire, extrem de mult. El avea nevoie de ven ziua următoare, mi se pare, sau în următoarele zile, eu la fel, că nu puteam să mă deplasez cu mașina așa, adică săreau și îmi băteau toate chestiile alea. Într-un final a zis el că are pe cineva un garaj de ăsta specialist sau unde își face el de obicei reparări sau nu știu. Am mers după el la garajul respectiv, am ajuns la garaj, bă, la tot așa, un dolar de zici că te omor, mă, țigane, ai venit, ai intrat pe mâna noastră, nu mai scap. Sincer, așa am simțit, așa o impresie, de-aia mi-a dat, a venit și prietenul ăsta cu mine, bine, el era mai calm ca mine, pentru că n-avea nicio treabă, îmi trebuia să dea el 1800 de lire să-i repare eu venul ăsta. Și dacă vă vine să credeți și era, bă, o amărâtă de bară, bă, deci farul mi se pare că nu avea nimic, decât o bară avea ceva și eu să dau 1800 de lire pe bară aia, sau extraordinar. Și vine băiatul ăsta, a, păi nu vezi, frate, aici că e rupt aici, nu vezi, pe asta trebuie locuită toată, frate, toată, așa. Deci, eu am lovit-o într-un colț și tot botul, ci că după calculele lui, tot botul trebuie reparat, că na. Bine, înțeleg că na, trebuie să o repar să fie așa cum a fost înainte, da. Și mi-a făcut și un calcul la mea, a zis că undeva la, nu știu, 1200 și a ta, sau a lui cred că era mai scumpă, în fine, cam 2000 și ceva, între 2000 și ceva și până în 2000. Am zis că gata, știi cum pleacă 3000-4000 de lire, păi lucrez 70 de ore pe săptămână, nu mai văd ziua de mâine. Și nu mai știu ce înseamnă să trăiesc. Noroc că mă înțelegeam cu un tip de la un garaj la care mergeam eu destul de des și l-am sunat, bă, uite, am un accident, pot să vin și eu să facem un quote de ăsta la voi, să ne spuneți cât ar costa reparațiile. Am mers la garajul meu, i-a făcut ăla, i-a îndreptat bara aia, a dat așa cu aer cald și a tras așa, la fel și la mine, a făcut-o giugiu, chiar am putut să merg. Însă mi-a băgat și oamenii a panică în mine că, vezi, Doamne, că dacă nu-i reparată total, nu poți să mergi pe stradă. Oamenii mi-au cerut undeva la 800 de lire sau 900 de lire și lui i-au cerut 1000, tot așa, cât aveam eu la ăla alt, 1400, cred. Dar tot eram, frate, 2200 de lire, 2-3 salarii, de fapt 3 salarii, dacă îi sunăm așa. Băi, și chiar m-am panicat așa de rând cât am început să le spun la ea, bă, dar nu pot să plătesc pe lună, nu pot să plătesc în finance, pe bune, că... Așa ceva îmi trebuie mie. A zis, nu, domnule, nu trebuie să dai banii cash, asta este, n-avem ce să facem. Dar să vedeți și bine s-a dat polonezul pe lângă mine. Vine polonezul, da, frate, deci în tot acest timp polonezul s-a comportat cu mine ca și fratele meu. Adică mai ales când am zis că plătesc eu pentru toate treburile astea, ce s-a bucurat el? Știind, deci uitați, bă, ce oameni, bă, știind că e vina lui. Înțeleg, am avut și eu 30% din vină că mergeam repede. La 70 de gen, da, după lege e vina lui. Știind că e vina lui, venea tot timpul după mine, gen, după ce i-am zis, da, v-am mai zis, după ce i-am zis că plătesc eu pentru tot, zici că eram prieten, frate. Deci uitasem de tot, eu mă gândeam, bă, frate, câți bani trebuie să dau acum la asta
Și el era acolo, bă frate, lasă că nu-i nimic, că gen, nu știu, era așa, nu chiar n-a zis chiar chestia asta, că înțelegeam că mă lua de fraier, dar oricum mă lua de fraier. Și am mai vorbit cu băieții pe la garaj pe acolo, am mai vorbit după ce a plecat ăsta, că am zis că bine, vorbim mâine, ne vedem cum, vedem cum înțelegem, trebuie să-ți dau banii sau nu știu ce făceam eu. Plecat ăsta acasă, am rămas eu cu oamenii ăștia și mi-am mai zis, bă, și cum s-a întâmplat, mă, frate, chestia asta, zine și nouă. Și le-am zis că, uite, așa, domne, a venit ăsta în fața mea și a intrat. Tot zicea că, bă, frate, vina lui, ești nebun, ești prost la cap. Și am zis că, gen, singurul motiv de ce nu am sunat la asigurare este pentru că 10 milioane plăteam numai pe asigurarea la mașină. Plăteam și chiria, adică mie îmi plecau 1000 de lire, gen 200 de lire, imaginați-vă că mi-am luat acum calculator de ultimă generație și eu plătesc 45 de lire pe lună. Și eu la asigurare plăteam 200. Bine, e pe mai mulți ani, mai diferă, însă dacă e să o iau așa și faci un calcul câte chestii puteam să-mi iau eu să plătesc pe lună în loc să plătesc la asigurare, îmi luam foarte mult. Nu încurajez să-ți iei în finance, eu mi-am luat ce am crezut că mi-a trebuit la momentul actual. Dar nu știu cum e în România, însă aici poți să mai ții, de exemplu, prin Klarna sau Clearpay, 3 luni sau în 4 luni, de exemplu, nu știu, ți-ai o canapea, poți să-ți iei în 3 luni și plătești zero interes. Și practic faci prețul canapelei împărțit la 3. Da, dar pleacă aia de acolo și mi-au zis, bă, ești prost la cap, trebuie să vorbești cu compania de asigurări. Eu n-am vrut să vorbesc cu compania de asigurări, v-am zis de ce. Mă gândeam că pentru 5 ani o să plătesc poate și mai mult, poate mi-o ridică la 250 de lire, pentru că știu oameni și mi-au spus care plăteau 400 de lire, plăteau cât costă chiria la mașină, la asigurare la mașină și nu mai vorbim și de combustibil, că și ăsta e tot așa 140 de lire, ceva de genul, în funcție de mașină. Dar cam o medie cam așa este. Dar am ajuns acasă, am luat o gură de aer după toată ziua în care am fost foarte, foarte stresat și na, ziua următoare îi dau mesajul ăsta și îi spun, domne, eu sunt la asigurări și chiar am sunat la asigurări, frate. Chiar m-au rezolvat băieții, am dat o grămadă de detalii acolo, după care el mi-a dat un mesaj, că mai vorbeam așa prin mesaje cât de cât, așa, nu foarte mult, dar mai vorbeam câteva mesaje. El de tot așa, mielușel, n-avea nicio treabă băiatul, era bine, ce să mai ales, deci așa câștigă, deci imaginați-vă ce oameni calici în lumea asta, frate, adică el câștiga și mai mult ca mine, 100%, plătea foarte puțin la asigurare pentru că el probabil avea peste 30 de ani și dacă ai peste 25 de ani plătești radical mai puțin, adică prietena mea plătește 70 de lire și are peste 25 de ani și eu plăteam 185 de lire, ca idee, așa să vedeți, deci ca 100 de lire ți-i tai așa direct. Da, mesaj, bă, eu am sunat la asigurare, mă sună ăsta, gen, mie nici, la un moment dat nici mai îmi răspundea la mesaje și după ce am dat mesajul ăsta, bă, stai, bă, să vorbim, stai, că te sun acum, stai, deci el nici nu mai era ocupat, frate, dacă n-a auzit că îl bag în belele și în cheltuieli și în bla bla bla, nu i-a venit să creadă. Și credeți-mă că aici un accident arată rău de tot, adică ca și cum ai fi făcut, ai fi omorât pe cineva, așa arată aici un accident. Am sunat la sigură, m-au rezolvat băieții și ce credeți? Eu plătesc acum undeva la 87 de lire pe lună asigurare, adică nu mi-a crescut cu mult. Nu știu cât ar fi fost fără, oricum n-am pus pe asigurare. Deci imaginați-vă că acum am asigurare tot de la cei la care am avut asigurare și am scris că n-am făcut accident, însă tot ei m-au rezolvat, adică sper să nu mă prindă. Dacă vedeți asta, nu mă prindeți, băi, n-am pus că am făcut accident, deci oricum era, mi-a făcut un quote și dacă am făcut un accident și mi-ar fi crescut cu 10-15 lire. Și cam asta a fost povestea, sper că v-a plăcut, până data viitoare, mult de baftă!